Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Așa, hai să-i dăm drum să ne jucăm. Ne jucăm pe survival. Da, știți toate videoclipurile pentru că aveam foarte multe dislike-uri de la colegi și că s-au distrat ei. Și acum dau like. Adică nu e nicio problemă. Uite, sunt aici. Asta e casa mea. Bine, e luată de pe net. Vă arăt și cum. Deci vă place, dacă vă place, nu uitați să dați un like. Nada. Nu cred că nu știu unde e. Asta mă enervează că când am luat-o de pe net, mereu face asta. Uite și ăla e. Aia, vezi, asta nu-mi place. Da, deci aici vă spamonează. Uite, bă, e guvernul. Vreau cu guvernul. Deci, vă arăt și cum. Dar, dacă scrieți în comentarii, vreau să ne arăți cum am luat guvernul ăsta. Jur cu guvernul. Hoci. Obama. Dacă atât a fost și episodul, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, share și subscribe, ca să mai fac videoclipuri, dar mai lungi, că ăsta a fost prea scurt, pentru că, uite, da, tot titlul în casă vine de fapt în guvern. Și cam atât a fost și episodul. Nu uitați să dați like. La revedere. Ăsta am fost eu, Andrei.